la miezul nopții, dacă nu vin la cântarea cu coșul când se apropie dimineața, am să vin când? Dimineața. Și suntem în ultimul timp. Dimineața. Aici suntem noi. În ultimul timp. Și dacă nu vin dimineața, nu mai scrie nimic dacă nu vin dimineața. Dimineața, dacă nu vin în cei 3 timpi, dimineața vin în mod sigur. Amin? Amin. Când dimineața? Putem să îndrăznim să mai facem un pas. Numai un pas mai facem. Dacă mai facem pe al 3-lea, ne-am dus. Atunci dăm greș și dăm ratingul. Un pas mai putem să facem. Când dimineața? N-am să vă spun nici an, nici ziua, nici ceas, nici oră. N-am să vă spun. Că nici se interzice să spunem asta. Și nici nu știm. Și nu va ști nimeni. Dar ce putem să spunem? Putem să spunem că va veni vis de dimineață. Pentru că Hristos, Domnul, a înviat a 3-a zi. Vis de dimineață și a spus în cartea lui Osea, dacă nu greșesc, El ne va da viața în 2 zile. Iar a 3-a zi ne vom scula și vom trăi înaintea Lui. Și, mai este scris, dacă ne-am făcut una cu El, printr-o moarte asemănătoare cu a Lui, vom fi una cu El și printr-o înviere asemănătoare cu a Lui. Și eu cred că și în ceea ce privește zilele, în ceea ce privește timpul, va fi o înviere asemănătoare cu a Lui. Asemănătoare din toate punctele de vedere. Va fi asemănătoare. Amin? Amin. A 3-a zi de dimineață va veni Domnul Iisus Hristos. Dimineața. A înviat de dimineață. A înviat de dimineață. La început va veni Domnul. Și asta am spus deja. La începutul acestei milenii ne așteptăm pe Domnul să vină. Amin. Amin. Că de aceea nu vorbesc gratuit. Și spun cu toată tăria că nu este exclus ca în generația noastră Domnul Iisus Hristos să vină. Domnul Iisus Hristos să vină. Suntem pregătiți pentru momentul acesta. Dar putea să mergem în țărân și să rămânem la doi. Cine știe? O anumită împrejură s-ar putea să coborâm și în țărân. Dar s-ar putea să nu mergem. Și să fim în viață. Este scris că vor fi oameni în viață la venirea Domnului. Vis de dimineață. La începutul mileniului, când zice, se crăpa de ziua. Atunci a venit. Amin? Amin. Vis de dimineață. Când a apărut, ce a apărut? Vis de dimineață. Amin. Amin. Să ne ajute Domnul să fim gata. Amin. Sigur că biserica a început în anii 30-40. Deci ar mai fi vreo 40 de ani, vreo 30 de ani, nu? O să ziceți. O să mai fie și așa mai departe. Nu știm. Dacă la asta se referă, la formarea bisericii, vis de dimineață, sau se referă la vierea lui, sau se referă chiar la începutul mileniului. Noi am intrat în al 7-lea mileniu. Și al 7-lea mileniu este mileniul jubileu. 7-lea mileniu este mileniul de sărbătoare, de odihnă. Este mileniul pe care Pământul îl merită, pentru că așa zice Dumnezeu că merită. 7 ani să lași nelucrat. 7 ani să lași nelucrat. Lasă-l să se odihnească la 7 ani. Știți că și noi suntem din pământ. E cineva din alt material? Nu. Toți suntem din materialul ăsta slab. A 7 ani ne vom omiti. Ne vom odihni 1000 și apoi ne vom odihni o veșnicie întreagă. Amin! Amin!